Când avea 5 ani, Mihaela din comuna Colonești, județul Bacău, a fost lăsată de tată într-un centru de plasament. Mama a adus-o acasă după un an, însă mai târziu, la terminarea clasei a 5-a, tot tatăl a hotărât ca Mihaela să întrerupă școala ca să aibă grijă de frații mai mici. Când duce sora mea la școală, mă scol dimineața la ora 4:30, până la 5:30 plâng. Păi cum mă vede pe sora mea la 5:30, că e hainele pe ea, plâng. Mihaela va putea să meargă la școală din toamnă. Trimite acum un SMS cu textul copil la 8844 și donează 2 euro în fiecare lună. Ajută-o pe Mihaela și pe alți copii ca ea să poată merge din nou la școală.